Vinerea Mare sau Vinerea Patimilor este ultima zi de vineri înaintea Paștelui și astfel ultima vineri din Postul Mare. După credința creștină, în această zi a avut loc moartea lui Isus, care a fost răstignit și a murit pe cruce pentru răscumpărarea neamului omenesc de sub jugul păcatului strămoșesc. Unii creștini țin în această zi un post sever numit și post negru. În această sfântă și mare zi de vineri, noi reactualizăm acel mare act al mântuirii noastre sau al răscumpărării omului din robia păcatului și a morții și, bineînțeles, și a celui rău, acesta fiind al doilea act din ceea ce noi numim mântuirea obiectivă sau răscumpărarea omului. Acest act noi îl mărturisim în conținutul crezului sau al simbolului de credință Niceo Constantinopolitan, exprimându-ne și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat. Încă de la primele ore ale zilei, credincioșii au venit în biserică pentru a trece pe sub masa plină cu flori, care simbolizează catafalcul Mântuitorului. Pe aceasta se așează o față de masă înfățișând punerea în mormânt a lui Isus, epitaf, Evanghelia și crucea. Purificarea sufletului, credința în Dumnezeu și tot ce este legat de Sfânta Biserică. Îmi ierte Dumnezeu de păcatele care le-am făcut. Ce să zicem altceva? Ne rugăm la Dumnezeu să ne ierte de păcate, să o răstigni pentru noi, pentru iertarea păcatelor noastre. Bine, cu sănătate, cu bucurie. Vinerea Mare este ziua de doliu a creștinătății în care a fost răstignit Iisus Hristos. În toate bisericile ortodoxe este singura zi în care nu se oficiază slujba liturghiei. Liturghia înseamnă jertfă și se consideră că nu se pot aduce două jertfe în aceeași zi. În schimb, se oficiază denia prohodului. Iată, noi acum suntem chiar după slujba vecerniei din această sfântă zi de vineri și vedeți că în sfânta noastră biserică, ca și în celelalte biserici, în mijlocul bisericii a fost scoasă o cruce pe care este reprezentat Mântuitorul răstignit, iar în fața Sfintei Cruci este o masă pe care se află Sfântul Epitaf sau Sfântul Aer, cum este numit în tradiția populară. Și credincioșii deja s-au adunat ca să treacă pe sub acest sfânt aer, sub acest sfânt epitaf, care reprezintă icoana punerii în mormânt a Domnului nostru Iisus Hristos. Această sfântă zi de vineri, bineînțeles că are și rânduiala prohodului, așa, în care noi cinstim moartea Domnului nostru Iisus Hristos și prin aceasta ne exprimăm și noi durerea pentru moartea sa, însă care s-a transformat într-o moarte spre viața veșnică pe care ne-a dăruit-o Domnul nostru Iisus Hristos prin învierea sa. La final, preoții cântă prohodul Domnului. Slujba se încheie cu procesiunea de înconjurare a bisericii, care simbolizează înmormântarea Domnului. Slujbe pregătitoare, deniile, au rolul de a purifica sufletul prin reculegere și rugăciune pentru a putea trăi profund bucuria învierii Mântuitorului.